Ceva bun. Nu-ți dau decât astea care ți le-am pus primele, Elizo, că trebuie să-ți bai și tu. Iată văd. Iată văd la vinea. Păi, dar stai că o vezi după aia, dar dăm și mie ceva bun. Ce-ai cumpărat? Ceva bun. Ceva bun. Unde ești? Aduc ceva bun, mami. Aduc ceva bun, mami. Lavi, unde ești? Am adus ceva bun. Ce? Ceva bun. Păi da, dar ce? Ceva bun. Uitați, am ceva bun. Unde ești? Așa. Foarte limpede. Ceva bun. Carte. Am adus carte. Ia carte, tu n-auzi aici. Nu. Ia. Să citim. Vă să citim. Citește-mi și mie ce scrie acolo. Citește-mi și mie. Mami. Hai, citește-mi și mie. Și da, așa frumos. Da? Mai dai bomboane? Da. Păritulică. Oh, mulțumesc! Păritulică. Poftim, ia și tu o prăjiturică. E foarte bună. Da? Și dă-mi și puțin suc. Tuc. Mulțumesc! E ceva bun. Dar nu am ceva bun. Ia ceva bun. Am dat Mulțumesc. ceva bun. Mulțumesc! Și eu ceva bun după. Păritulică. Ia așa să nu cadă. Am